Salutare tuturor! Bine ați venit pe Jurnal Auto. Probabil ultimul clip pe care îl voi face pe acest canal și de fapt de asta și fac acest clip, pentru a anunța că Jurnal Auto, cel puțin pentru o perioadă destul de lungă, va lua pauză, cu probabilitatea foarte serioasă de a se închide definitiv. Și nu o să vă țin foarte mult. Vreau să spun, am așa datoria să zic față de urmăritorii mei, față de abonații mei, să explic de ce am luat această decizie și ce se va întâmpla mai departe. Există câteva motive principale, câteva motive importante pentru care am luat această decizie, precum și alte motive mai mici care au contribuit la decizia mea. Principalele motive, acum voi discuta repede despre ele: lipsa de timp și lipsa de resurse. Ce înseamnă asta? Lipsa de timp înseamnă că în viața mea de zi cu zi nu prea mai am timp să mă ocup de acest canal așa cum trebuie. Și poate mă gândesc, chiar mai important decât asta, lipsa de resurse. Ce înseamnă lipsa de resurse? Pur și simplu nu am ce mașini să filmez. Am făcut niște reel-uri în ultima vreme, unele au mers destul de bine, chiar foarte bine, dar vă spun sincer, lucru care cel mai mult mi-a plăcut la canalul ăsta a fost să filmez diferite mașini. Și de când am părăsit capitala, de un an și ceva, într-o zonă mai izolată, ca să spun așa, nu mai am acces la aceleași resurse. Nici în capitală nu pot să spun că aveam foarte mare acces la resurse, comparativ cu alți youtuberi, dar aici chiar deloc. Și neavând acces la resurse, automat nu am mai avut conținut pe care să îl creez. Deci astea sunt principalele două motive. Un alt motiv este acela că, sincer, nu prea mai găsesc niciun fel de satisfacție în a ține acest canal, în a face vloguri pe domeniul automobilistic. Pur și simplu nu mai îmi găsesc nicio plăcere, nicio satisfacție și am gândit bine înainte să iau această decizie și chiar numai gândul de a închide și de a renunța la tot, mi-am dat seama că îmi producea, cum să vă spun eu vouă, liniște. Simțeam că mă eliberez de ceva. Și acum filmez în octombrie 2023 și iată că sunt fix 4 ani de la primul video de pe acest canal și cred că sunt îndeajuns. Motive mai mici care au contribuit la decizia mea sunt acelea că, spre exemplu, am căutat să răspund majorității oamenilor care mi-au dat comentarii pe canal. Pentru că pe unii chiar am vrut în mod sincer să-i ajut și chestia asta, sincer, te obosește. Cred că am răspuns la mai bine de 80% din comentariile primite pe canal și, sincer, pur și simplu nu mai am puterea să fac acest lucru. La astea se adaugă tot felul de hateri și oameni care nu sunt în stare să poartă o discuție chiar și contradictorie pe un ton civilizat. Automat celor care au făcut așa le-am șters comentariile, mai ales celor care înjurau și insultau și atacau persoana, fie pe mine, fie pe alții, în mod direct, pentru că eu pe canalul meu așa ceva nu accept. Dar pur și simplu nu mai am stomac pentru astfel de oameni. Am avut Jurnal Auto și pe Instagram, vă spun că acolo nivelul de toxicitate este și mai mare. Deci o cocină cei pe Instagram, nici nu vă puteți imagina. Oameni și tot felul de bombardieri și tot felul de bombardieri, da, prefer să nu mai folosesc alte cuvinte, care mi-au trimis înjurături pe canal. Deci nu vă puteți imagina nivelul de cocină care este acolo. Și sincer vreau să fiu liniștit. Și sincer, în ultima vreme, chiar în domeniul auto, nu prea mai urmări lucrurile foarte, foarte atent. Mai citesc știri din domeniul auto, dar așa, o dată la câteva zile, cât să fiu la curent cu toate. Îmi plac mașinile, vreau să mă bucur în continuare de ele
și pot să fac asta și fără a avea stresul vlogului și vloggingului și așa mai departe, sincer, pentru că v-am spus deja toate motivele și nu mai aduce nicio satisfacție. Vreau să îmi văd liniștit de viață. Ce se va întâmpla mai departe cu Jurnal Auto? Păi, în viitorul apropiat, ca să zic așa, nu voi închide canalul, în sensul că nu voi posta videoclipuri noi, nu voi mai răspunde nimănui la comentarii, dar voi lăsa clipurile o vreme pe canal, pentru că unii oameni încă le urmăresc și poate unora li se va părea de folos să vadă anumite lucruri, dar cum am spus, nu voi mai răspunde nimănui. Pe viitor, dacă îl voi închide de tot sau nu știu, în momentul de față nu m-am hotărât, nu știu ce voi face, deci nu pot să spun ceva clar. Este posibil să scot și monetizarea, nu vă gândiți că mi-aduce mult canal, undeva la maxim 300 de lei pe lună. Nu zic că nu-s bani 300 de lei sau că-s de aruncat, dar sincer eu plătesc taxe din banii aceștia și sincer pentru cei 3000 și ceva de lei, de exemplu anul trecut am plătit taxe pentru echivalentul la 3000 și ceva de lei, undeva la 3500 cred, deci asta atât am făcut într-un an pe YouTube. Du-te la ANAF, stai la coadă la ANAF, ăia la ANAF sincer se uitau la mine ca la felul 14, mai ales în provincie. Oamenii nu erau obișnuiți cu lucrurile acestea. Online nu am făcut-o pentru că online, sincer, degeaba îi spun nu că poți să depui online și așa mai departe. Da, depui online, iar eu nici măcar nu știam ce să aleg din secțiunile acelea și când m-am dus la ei, nici măcar ei nu știau. Mi-au spus până la urmă ceva ce să aleg acolo și am plătit 10%. Deci din cei 3000 și ceva de lei cât au fost, nu mai știu exact, 10% am plătit taxe. Prin urmare, de ce să-mi bat capul pentru 3000 și ceva de lei? Adică nu mai aduce satisfacție de niciun fel și până la urmă cred că aș putea să mă lipsesc pentru liniștea mea de cei 300 de lei. Liniștea mea nu merită cei 300 de lei pe lună. Mai ales că eu lucrez în cu totul alt domeniu, eu am jobul meu de zi cu zi, n-am trăit niciodată din YouTube și sincer cred că având în vedere ce resurse am avut la dispoziție, să ating aproape 5500 de abonați și 2 milioane jumate de vizualizări, eu cred că a fost destul de ok, n-a fost deloc rău. Așa că vă salut, vă mulțumesc că ați fost cu mine în toți ăștia 4 ani, unii mai recent, alții de la început. Vă mulțumesc că m-ați urmărit, că ați comentat, că ați făcut canalul ăsta să crească. Vă salut și să auzim numai de bine.